E de viitor, YouTube e de viitor. Da. Dar te-ai apucat prima oară de OME? Nu Sau care a m-am fost apucat de primul lucru pe care l-ai făcut? OMTV. Câtă chestie dă? Poți să fumezi, să știi, dacă vrei, nu e... Da, mulțumesc. Nu m-am apucat de OMTV prima chestie. oară. M-am apucat prima oară de... Nu știu cum să spun. Ceva gen sfaturi din astea online. După care am văzut la băieți că se poartă Omegle ăsta și am acționat și eu așa că am știut că o să reușesc. Sunt foarte, foarte... Nu știi limbajul meu acid? Eu știu. Câtă Da. chestie, câtă pula. Da. Tunetozaurii. Suntem tunetozaurii. Exact. Să le tragem un șut oamenilor. Asta e sloganul tău? Piersicuța, da, Piersicuța, Claudia, Vu, Viorel, Jerry, că ăștia stai mei. Deci îi cunoști. Da, îi Îți văd cunoști aici. oamenii de pe live. Îți dai seama că îi cunosc, tu nu-i Pe cunosc? toți? Da, majoritatea, da, îi Majoritatea. cunosc.